slăviți în Domnului ascultare. Doamne, mulțumim pentru acest cuvânt al Apostolului. Vrem acum să încercăm să călcăm pe urmele lui, Doamne, și să ne ajutăm întâi de toate să înțelegem ce înseamnă să trăim pentru Hristos, să îl iubim pe El cu toată inima noastră și să considerăm viața noastră ca o pierdere pentru prețul nespus de mare al cunoașterii. Dă-ne acest har să vedem în acest pasaj și să-L vedem pe Hristos. Luminează-ne ochii, Doamne, ca să-L vedem pe El glorios și să fim transformați. În numele Domnului Iisus. Amin. Amin. A trăi este Hristos, iar a muri este un câștig, spune Apostolul, versetul 21. Pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. De fapt, acesta este și pasajul care guvernează întregul pasaj pe care l-am citit. Este principalul director al pasajului, dacă pot să spun așa. Și el nu este numai principalul director al pasajului, să spun așa, este principalul director al vieții Apostolului Pavel. Vedeți, pentru el a trăi, cum spune aici, pentru mine a trăi este Hristos și a muri în câștig. Nu era doar un clișeu evanghelic de multe ori, cum este la noi astăzi. Nu era doar un vers de cântare, nu era doar o platitudine pioasă. Era o realitate. Era o realitate. Nu era doar un verset pe care îl spun oamenii când există ora aceea, dacă știți, de părtășirea versetelor. Și se ridică unul și pentru mine a trăi este Hristos, iar a muri în câștig. Nu era doar asta. Pentru el era viața lui. Era trecutul lui, era prezentul lui, era viitorul lui. Și, desigur, dacă îi întreb pe oameni care este viața ta, pentru ce trăiești tu? Mulți îți vor spune, trăiesc pentru copiii mei, vreau să gândă bine copiii mei. Mulți zic, trăiesc pentru plăcerile mele. Foarte mulți am auzit. Trăiesc pentru lucrul ăsta, pentru plăcerea. Unii zic, viața mea este fotbalul. Nu știu dacă ați auzit sportiv sau așa ceva spun întreaga asta. Sunt oameni care zic așa. Viața mea este fotbalul. Și oameni trăiesc pentru diferite lucruri în viață. Sigur, unii trăiesc haotic, nu știu pentru ce trăiesc ei, dar sunt unii oameni care au un scop în viață. Și au pus un scop în viață și trăiesc pentru scopul ăla și trăiesc consecvent cu acel scop în viață. Steve Jobs, care a murit acum câțiva ani și care a fost, cred că a fost director ceva la Apple, e recunoscut, a fost recunoscut pentru exigența cu care trata el angajații acestei firme, dar și produsele pe care le scotea Apple pe piață. De ce? De ce era atât de exigent? Oamenii spuneau că e fioros atunci când ceva e greșit. Că să nu fii preajma lui dacă ai greșit cu ceva. El era foarte exigent pentru că viața lui era acolo. Viața lui era această firmă, aceste produse și investea timpul, energia și tot ceea ce era el acolo. Era aproape non-stop acolo. Asta medita, la asta se gândea. Asta iubea. Și se vede în viața noastră, din exigența cu care tratăm lucrul respectiv, care este, de fapt, lucrul pentru care pulsează inima noastră. Care este lucrul pentru care noi trăim, de fapt. Și se vede. Se vede din exigența cu care tratezi lucrul ăla, se vede din banii pe care investești în lucrul acela, se vede din efortul cu care tratezi acel lucru. Și cunosc oameni care, prin felul lor de a se purta, niște oameni mai în vârstă, felul lor de a se purta, îți dai seama că viața lor este despre copiii. Întâlnești cu ei și spun mai despre copii, ce face copilul, ce face nepotul. El nu aia, și la universitate și ce note a luat și așa mai departe. Viața lor numai despre asta e vorba. Și îți dai seama că punctul director al vieții lor este copilul. Alții, iarăși, cunosc din experiență niște oameni mai în vârstă, așa, acum,
90 și ceva de ani, băgau la saltea pentru copiilor. Băgau și strângeau să le rămână lor, să le rămână lor. Și bă, da, ok, e bun să faci asta, dar ce să te chinuiești așa tare, pentru că ei se chinuiau chiar, ca să pui la saltea și să aibă niște copii după tine, care e bine să faci asta, dar să te chinuiești așa de tare, la o vârstă așa înaintată. Îți dai seama că pentru ei copiii lor înseamnă viața lor. Și lucrul ăsta se vede. Se vede care este punctul focal al vieții tale. Și se vede și la Apostolul Pavel, care era punctul în jurul căruia se învârtea viața. În jurul căruia se învârtea viața. E ușor de sesizat, nu așa? E ușor de sesizat. El afirmă în versetul 20 următorul. Mă aștept și nădăjduiesc cu tărie să nu fiu dat de rușine cu nimic. Și că acum, ca întotdeauna Hristos va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața mea, fie prin moartea mea. Căci pentru mine a trăi este Hristos. Și a muri este câștig. Se vede foarte clar care era centrul și inima și viața apostolului. Viața apostolului nu era banul, nu era copilul, nu era, nu știu, numiți orice vreți, era Hristos. Viața lui era Hristos. Și versetul 20 definește puțin ce înseamnă că pentru mine a trăi este Hristos și a muri este câștig. Versetul 20 definește puțin lucrul ăsta. Vedeți paralelele din versetul 20 cu versetul 21. În a doua jumătate a versetului 20 spune apostolul ca întotdeauna Hristos să fie proslăvit, va fi proslăvit cu îndrăzneală în trupul meu, fie prin viața, fie prin moarte. Și observați în versetul 21, pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. Prin viața mea, pentru mine a trăi este Hristos. Fie prin moartea mea, pentru mine a muri este un câștig. Se observă paralelele astea și primul lucru pe care aș vrea să spun privitor la ce înseamnă că pentru cineva a trăi este Hristos și a muri este un câștig, în primul rând, în inima acelui om se dezvoltă pasiuni și sentimente puternice și năvalnice cu privire la persoana lui Hristos. Observați, prima parte a versetului 20 spune: mă aștept și nădăjduiesc cu tărie. Mă aștept și nădăjduiesc cu tărie că nu voi fi dar de rușine cu nimic și voi întotdeauna îl voi proslăvi Hristos. Mă aștept și nădăjduiesc cu tărie. O altă traducere, parcă sună mai expresiv, spune: dorința mea puternică și speranța mea. Dorința mea puternică și speranța mea. Vedeți ce sentimente avea Pavel în legătură cu Hristos, ce sentimente se învârteau în sufletul lui și ce sentimente angrena numele ăsta lui Hristos în inima lui. Astea sunt sentimentele pe care orice om care are un cel în viață le are. Un om care iubește fotbalul și zice: viața mea este fotbalul, vă asigur că va avea sentimente puternice și năvalnice cu privire la sportul respectiv. Și va vrea să ajungă cineva, va vrea să fie cineva și va avea o dorință puternică și o speranță cu privire la sportul respectiv. Și puteți să înlocui aici cuvântul Hristos cu orice altceva. Se vor dezvolta în mintea celor și în inima și în sufletul lui astfel de sentimente năvalnice și puternice. Dorința mea puternică și speranța mea. Care era dorința lui puternică și speranța lui? Era aceea, în versetul 20, partea a doua, spune: a nu fi dat de rușine cu nimic, ci a proslăvi cu îndrăzneală pe Hristos, fie prin moartea mea, fie prin viața mea. Sentimentele lui năvalnice vreau să-L onoreze pe Hristos. Fie prin viața lui, fie prin moartea. Totdeauna când iubești ceva, totdeauna vrei să onorezi lucrul respectiv. Și Hristos și Pavel nu face excepție aici. De fapt, tot angrenajul ăsta se potrivește cu privire la orice alt lucru. Am dat deja exemplu
Același tipar este. Și Pavel nu face excepție. El este atât de dornic, atât de înflăcărat de a proslăvi pe Hristos cu îndrăzneală în trupul lui, fie prin viața lui, fie prin moartea lui. Observați îndrăzneală, cuvântul acesta. Vrea să-l proslăvească Pavel cu îndrăzneală. Fie prin viața lui, fie prin moartea lui. Prin moartea lui înțeleg. Trebuie să ai îndrăzneală să mor pentru Hristos. Dar și, spune Pavel, vreau să proslăvesc pe Hristos nu numai prin viața mea, ci și prin moartea mea. Prin moartea mea, nu numai prin moartea mea, ci și prin viața mea. Trebuie să ai îndrăzneală să-L proslăvești pe Hristos. Nu numai prin moartea ta, ci și prin viața ta. Nu așa că îți trebuie îndrăzneală să ieși afară în bar și să spui despre Hristos. Toții simțim sentimentele alea de panică uneori, când suntem acolo. Și trebuie să ai îndrăzneală. Și vedeți, pentru Pavel există o îndrăzneală când vorbește despre Hristos. Vreau să-L onorez cu îndrăzneală, vreau să-L slăvesc cu îndrăzneală pe Hristos. În momentul când ai un punct focal în viața ta, ai îndrăzneală. Ai îndrăzneală. Ai îndrăzneală să vorbești despre, nu știu, despre iubitul tău, despre iubita ta. Am fost fiecare când am fost la vremea noastră îndrăgostiți. Ai îndrăzneală. Ești plin de curaj, să zic așa. Ești plin de îndrăzneală să vorbești despre pasiunile vieții tale. Și așa se întâmplă și cu apostolul aici. Vrea cu toată îndrăzneala, vrea cu toată pasiunea să-L glorifice pe Hristos în viață. Așadar, ce înseamnă a trăi pentru Hristos și a muri este un câștig. Am zis că versetul 20 definește cumva și lucrul ăsta. Și aș sumariza într-o singură frază. Căci pentru mine a trăi este Hristos și a muri este un câștig. Înseamnă următorul lucru. Avea o dorință și o nădejde arzătoare de a-L glorifica pe Hristos în orice circunstanță în vieții tale. Avea o dorință puternică și arzătoare de a-L glorifica pe Hristos în orice circunstanță a vieții tale. În viață sau în moarte. În viață sau în moarte. Apoi, apostolul merge mai departe. Nu doar definește nu doar că vedem o definiție a ce înseamnă a trăi, pentru mine înseamnă Hristos și a muri este un câștig, dar merge mai departe și vedem două lucruri prin care se exemplifică în viața lui lucrul ăsta. Când poți spune că trăiești cu o dorință arzătoare de a glorifica pe Iisus în viața ta? Când poți spune treaba asta? Cum poți zice, eu fac treaba asta? Apostolul ne dă două exemple aici și aș vrea să le vedem. În primul rând, vedem această dorință arzătoare a Apostolului de a glorifica pe Iisus în viața lui. În viața lui. Apoi vom vedea și în moartea lui ce înseamnă. Și în viața lui, dorința aceasta arzătoare de a-L glorifica pe Hristos se vede în felul următor. Când viața ta activă constă în a mări gloria lui Hristos în viețile altora. Asta vedem în versetele 24 și 25. Poți să spui că ai o dorință arzătoare de a-L glorifica pe Iisus în viața ta, când viața ta activă, când viața ta pe care o duci zilnic, constă în a mări gloria lui Hristos în viețile altora. Și versetele 24 și 25 explică, sună mai compus așa, dar nu este deloc complicat. Spune, dar pentru voi este mai de trebuință să rămân în trup, spune apostolul aici, și sunt încredințat și știu că voi rămâne și voi trăi cu voi pentru înaintarea și bucuria credinței voastre. Vedeți? Pavel era în închisoare. Știm că era în închisoare, suferea acolo în închisoare. Nimeni care e în închisoare nu o duce pe roze, poate doar în, nu știu, în Austria sau în țările astea. La noi nimeni nu o duce pe roze și cu atât mai mult în Imperiul Roman nimeni nu ducea pe roze. Acolo erau niște închisori din acestea la subteran, din intra aproape lumina, acolo era ceva groaznic. Și Pavel suferea acolo în închisoare.
Dar totuși, el are intuiția și chiar încredințarea fermă că va ieși din închisoare. Și de ce are intuiția asta și încredințarea asta? Fiindcă este convins că dacă va ieși din închisoare, va merge înapoi la Filipeni și va ajuta credința filipenilor. Și spune versetul 25, ultima parte, sunt încredințat și știu că voi rămâne și voi trăi cu voi toți pentru înaintarea și bucuria credinței voastre. De ce este el încredințat că va trăi în continuare? Pentru că este încredințat că dacă va trăi, va merge la Filipeni și va ajuta să crească în credință. Întrebarea e, care credință? Credința în cine? Credința în Hristos. Credința lor este credința filipenilor în Hristos. Prin urmare, putem să înțelegem că lucrarea lui Pavel era o lucrare de a-L proslăvi pe Hristos în viețile altora. El se ducea la Filipeni, ieșea din închisoare și se ducea la Filipeni, tocmai ca să-L înalțe pe Hristos în viețile Filipeni. Tocmai ca Hristos să fie lăudat mai mult în viețile Filipeni. Și ca credința lor să crească în Hristos, să se maturizeze în Hristos și prin urmare numele Lui Hristos să fie glorificat. Deci, principiul este că poți spune că ai o dorință arzătoare de a-L glorifica pe Hristos în viața ta? E prin moartea ta, e prin viața ta. E prin viața ta. Când? Când poți spune că trăiești cu o dorință arzătoare când viața ta activă constă în a mări gloria lui Hristos în viețile altora. Când vrei să-L aduci pe Hristos în viețile altora și vrei ca El să crească în viețile altora și vrei ca El să fie înălțat în viețile altora. Asta era dorința Apostolului. Ca Hristos să înainteze în măreție, în glorie, în frumusețe, în viețile Filipenilor. Da, și aici, de asta era el, vedeți, încredințat că va ieși din închisoare. Când totdeauna ai înaintea ochilor tăi beneficiile gloriei lui Hristos, totdeauna ești încredințat că vei ieși poate și din boala ta, pentru că vrei să-L înalți pe Hristos, că te vei face bine. Și poate într-o situație dificilă din viața ta. Ești convins că dacă mă voi face bine, voi aduce slavă lui Hristos. Și întrebarea este, cum este viața noastră activă, să zic așa? Constă ea într-o înălțare a lui Hristos în viețile altora? Și aș vrea să ne întrebăm fiecare în dreptul nostru. Cum este viața noastră? Îl înălțăm noi în alții pe Hristos? Îi ajutăm pe alții să crească în credința în Hristos? Poate spune cel din jurul tău, soțul tău, soția ta, prin tine am crescut în Hristos. L-am cunoscut mai bine pe Hristos. Constă viața ta din această mărire a lui Hristos în viețile altora. Arată oamenii din jurul tău care poate să spună despre tine, prin omul acesta l-am cunoscut mai bine pe Hristos. Prin omul acesta l-am cunoscut mai bine pe Mântuitorul și mă bucur mai mult în Hristos, mă bucur mai mult în Dumnezeu. Asta ar trebui să ne întrebăm și aș pune aici încă o aplicație. Fii intențional în familia ta, fii intențional cu soția ta, fii intențional cu soțul tău, fii intențional cu copiii tăi, fii intențional cu prietenii tăi, în a promova înălțarea lui Hristos unii față de alții. Încurajează pe cel din jurul tău. Ia-l, citește împreună cu el Scriptura. Caută pe Hristos împreună cu el. Fă ceva ca să-L înalți pe Hristos în viețile altora. Nu sta neroditor. Asta era viața lui Pavel. În asta consta viața lui. Pentru mine a trăi este Hristos, asta însemna pentru el a trăi este Hristos. Să-L înalțe pe Hristos în viețile altora. Pentru el a trăi este Hristos, nu era, cum am spus, un clișeu, nu? Evanghelie. Că a trăi Hristos, mai citești și eu din Biblie dimineața, lucrurile astea sunt bune, fără dar însemna în mod activ, o intenție activă și
plin de pasiune de a-L vedea pe Hristos înălțat în viețile celor din jurul Lui. Și în viețile celor nemântuiți și mântuiți. Dar aș adăuga că acest principiu al faptului că Hristos este înălțat în viața noastră activă în cei din jurul nostru, este aprofundat de apostol printr-un exemplu. Sau ne este aprofundat nouă de către un exemplu din viața apostolului. Pot spune despre tine că a trăi este Hristos, dacă viața ta activă constă în a mări gloria lui Hristos în viețile altora. Dar cum? Cum mai specific și mai clar am putea spune asta? Când poți primi cu bucurie chiar și lucrurile care sunt în detrimentul tău. Dacă știi că lucrurile alea, dacă știi că prin lucrurile alea Hristos este glorificat mai mult decât fără El. Repet, pot spune că a trăi este Hristos când poți primi cu bucurie chiar și lucrurile care sunt în detrimentul tău, nu sunt în beneficiul tău, dar care prin ele Hristos este glorificat mai mult decât dacă n-ar fi acele lucruri. Da? Versetele 16 și 18 până la 18. Spune Pavel aici, el era în închisoare și spune în felul următor. Aceștia din urmă propovăduiesc Evanghelia din dragoste. Ca unii care știu că eu sunt însărcinat cu apărarea Evangheliei. Cei din tâi, din duh de ceartă, vestesc pe Hristos cu gând curat și ca să adauge un necaz la lanțurile mele. Ce ne pasă? Ori cu fie de ochii lumii, fie din toată inima Hristos este propovăduit și fiți atenți ce spune aici. Eu mă bucur de lucrul acesta și mă voi bucura. Iată bucuria apostolului. În lanțuri, el se bucura. Și el se bucura de trei lucruri. De trei lucruri care erau, chiar dacă erau în detrimentul lui, aducea glorie în numele lui Hristos. Întâi de toate, motivul întemnițării sale, în versetul 12 spune, motivul întemnițării sale a fost cunoscut de toți oamenii din casa Cezarului, spune. Și toți oamenii au știut că el a fost întemnițat acolo din pricina lui Hristos. Versetul 12 spune, vreau să știți, fraților, că împrejurările în care mă găsesc mai degrabă au lucrat la înaintarea Evangheliei. Eu sunt în lanțul, da? Eu sufăr aici. Dar lucrurile astea, chiar dacă sufăr, nu au oprit Evanghelia. Evanghelia nu s-a oprit. Evanghelia înaintează. Și el se bucura de lucrul ăsta. El se bucura chiar dacă era în detrimentul lui. Nu era în închisoare, era în suferință. Dar se bucura că totuși Evanghelia înaintea. Al doilea motiv pentru care se bucura chiar și în temniță este că mulți frați s-au îmbărbătat și vesteau cu mai multă îndrăzneală pe Hristos. Din pricina, spune, lanțurilor mele, în adevăr, cei mai mulți frați îmbărbătați de lanțurile mele au și mai multă îndrăzneală și vestesc fără teamă cuvântul lui Dumnezeu în versetul 14. Din pricina lanțurilor mele, iată ce val s-a propagat și oamenii investesc pe Hristos. De asta mă bucur. Mă bucur, spune Pavel. El se bucura în lanțurile lui, nu pentru lanțurile în sine, ci pentru că faptul acesta, că era în închisoare, contextul acesta a dus la înaintarea Evangheliei și oamenii erau îmbărbătați de asta și îl duceau pe Hristos pe mai departe. Adică numele lui Hristos era înălțat. Și în al treilea rând, chiar și predicatorii care îl propovădeau pe Hristos din duh de ceartă, și ce vreau să spun aici că predicau nu cu gând curat, ci ca să mărească, spune, în cazurile lanțurilor mele, versetul 17, îi provocau plăcere lui Pavel și bucurie lui Pavel. Pentru că orice cum Hristos era propovădit. Pot spune că a trăi pentru tine este Hristos când te bucuri, chiar și atunci când ești în necaz, dar necazul acela aduce glorie și mărire lui Hristos. Lucrurile care sunt în detrimentul tău nu totdeauna aduc glorie lui Hristos, să nu facem confuzia să credem că dacă suntem totdeauna în necaz, gata, asta aduce glorie lui Hristos.
ăsta îi aducea glorie lui Hristos. Mai multă glorie, practic, decât ar fi fost liber, într-un sens. Pentru că mai mulți oameni au fost angrenați în predicarea Evangheliei, oamenii predicau pe Hristos chiar și din pricina unor motive, într-adevăr, negreșite, dar Hristos era predicat și Pavel se bucura. Și ăsta este un lucru extraordinar. Și el se bucura din toată inima de lucrul ăsta. De aceea, aș adăuga aici câteva aplicații mai practice. O spune că îl glorifici pe Hristos în viața ta. În viața ta, în trăirea ta, dacă îți asumi lucruri care poate nu sunt conveniente pentru tine, nu sunt poate plăcute pentru tine, pentru confortul tău, dar care în final aduc gloria lui Hristos. Te poți bucura când poți să-ți cheltui banii cu bucurie, chiar dacă asta înseamnă, sigur, să golești puțin din buzunarul tău, dar dacă lucrul aduce gloria lui Hristos. Te poți bucura când ești din confortul tău și când te duci să-L vestezi pe Hristos. Te poți bucura dacă asta e viața ta, dacă Hristos e viața ta. Te poți bucura să treci de orice barieră pentru a-L arăta pe El glorios. Și asta înseamnă a trăi pentru Hristos. A avea o viață intențională în a-L slăvi pe Hristos în viețile altora. Și mai cu seamă, o viață în care să te poți bucura chiar și acolo când lucrurile nu ți-aduc chiar cea mai mare bucurie lumească. Dar îți aduc bucurie dacă ele îl înalță pe Hristos. Dar al doilea lucru pe care Apostolul îl spune aici, că poți spune despre tine că trăiești cu o dorință arzătoare de a-L glorifica pe Iisus în moartea ta. Când poți spune asta? Deci a doua parte a versetului 21, că pentru mine a trăit este Hristos și a murit este un câștig. Când poți spune că dacă despre tine că trăiești cu o dorință arzătoare de a-L glorifica pe Iisus în moartea ta? Poți spune asta când privești moartea cu o bucurie. Asta spune. Poți spune asta când privești moartea ca un câștig. Pentru mine a trăit este Hristos și a murit este un câștig. Poți spune că a muri este un câștig când viața ta este Hristos. Doar atunci. Când viața ta nu este Hristos, nu poți spune asta. Poți spune doar că că moartea este cea mai mare pierdere. Oamenii care trăiesc pentru alte lucruri decât pentru Hristos privesc moartea ca pe cea mai mare despărțire a lucrurilor pe care ei îl iubesc. Iubești copiii, iubești în mod așa, ultim, iubești copiii, iubești tot felul de lucruri. Moartea te va despărți de ei. Moartea nu te va apropia de ei. Moartea nu-ți va găsi prin ei. Din potrivă, moartea te va despărți de lucrurile astea. Și pentru Pavel spune, moartea pentru mine este o încununare a vieții mele pentru Hristos. Nu este o pierdere, nu este este un câștig. Și întrebarea, cum vezi tu moartea? Cum privești la moartea? Sigur, moartea în sine nu este frumoasă, nu este plăcută. N-ai cum să zici despre moartea în sine că este plăcută. Este urâtă, este detestabilă. Dar poți experimenta moartea și Pavel mărturisește acest lucru aici, ca pe un mare câștig, dacă scopul vieții tale a fost Hristos. Dacă țelul vieții tale a fost Hristos. Dacă bucuria vieții tale a fost Hristos. De ce? De ce? Fiindcă moartea nu este nimic altceva decât o întâlnire cu Hristos. Nu este asta un lucru super. Fiindcă moartea nu este altceva decât o întâlnire cu Hristos, ceea ce este cu mult mai bine decât viața asta. Versetul 23 spune, sunt trâns din două părți, aș vrea să mă mut și să fiu împreună cu Hristos, că ce ar fi cu mult mai bine. Moartea înseamnă a te întâlni cu Hristos. Moartea înseamnă a te întâlni cu Cel pe care l-ai slujit toată viața ta, Cel pe care l-ai iubit toată viața ta
Și bineînțeles că acum vrei să vezi și vei vedea față în față. De asta moartea poate fi experimentată ca un câștig dacă viața a fost trăită pentru Hristos și dacă centrul vieții a fost Hristos. Altminteri nu poți să experimentezi și te gândești la moarte cu cea mai mare oroare. Dar dacă viața ta a fost Hristos, moartea ta este o moștenire. Aici aș adăuga ceva. Când îl proslăvim pe Hristos în viața noastră, nu înseamnă că adăugăm ceva la gloria Lui. Și asta va explica puțin de ce moartea este un câștig. Noi nu adăugăm ceva la gloria Lui. Noi nu mărim ceva gloria Lui și slava Lui. Nu. Proslăvirea noastră, de care Pavel spune aici, vreau să-L proslăvesc pe Hristos. Prin viața mea, fie prin viața mea, fie prin moartea mea, se referă la a vedea, a recunoaște gloria lui Hristos. A recunoaște cu bucurie această glorie a lui Hristos. Și din moment ce recunoști și vezi, și ca și cum ai vedea o pictură frumoasă, nu te chinui să zici ce frumoasă pictura asta. Când vezi o pictură frumoasă sau ceva frumos, inima ta tresaltă și ce frumos este lucrul ăsta. Așa ar trebui să fie și noi. Ce frumos este Hristos. Și atunci vei spune la toată lumea, ce tablou frumos am văzut eu, veniți să vedeți și voi. Așa este cu această glorie a lui Hristos. Noi o vedem, o recunoaștem, nu adăugăm ceva la ea. O recunoaștem. Și asta, vedeți că trăim pe pământ, vedem în parte gloria lui Hristos. Pentru că suntem condiționați de trupul acesta, care în sinea lui nu poate să suporte a-L vedea pe Hristos în deplinătatea Lui, dar trăim și în trup al păcatului. Și asta iarăși adaugă la ceața aceea de a-L vedea pe Hristos așa cum trebuie. De aceea moartea ne aduce în prezența nemijlocită a lui Hristos și putem vedea față cu față. Atunci tabloul acela nu mai vedem așa ca printr-un geam plin de fuligine. Nu, îl vedem față în față. De asta moartea pentru Pavel însemna mai mare bucurie. Mai mare bucurie, pentru că îl vedea pe Hristos față în față. Și se dezbrăca de cortul acesta păcătos și plin de slăbiciuni și așa mai departe. Și vedea în mod de plin mărirea și gloria și onoarea lui Hristos. De asta, vedeți, pentru el moartea era un câștig. Am văzut lucrul acesta și întrebarea este cum vezi tu moartea. În sine moartea, am spus, este urâtă. Nu poți să privești la moarte și să zici, bă, ce mult iubesc eu moartea în sine. Dar poți să vezi scopul de dincolo de moarte. Și Pavel se uita la scopul ăsta și vedea scopul ăsta să-L văd pe Hristos și voi vedea față. Și de asta o să mă bucur și mă voi bucura. Și mi-aș dori ca noi toți să privim în felul ăsta moartea. De asta martirii toți au putut să moară pentru el. Pentru că au știut că voi vedea față în față. Până acum l-am văzut, am gustat din el. Am simțit cât este de bun. Dar acum mă voi, cum să zic eu, mă voi intra într-un festin al lui. Nu doar cu gustare mică. Mă voi sătura de el. Asta este moartea. Pentru cel ce a trăit pentru Hristos. Viața noastră arată care este scopul nostru. Viața noastră depune mărturie cu privire la ceea ce iubim noi cel mai mult în viața aceasta. Fie că vrem, fie că nu vrem. Și ar trebui să ne punem întrebarea. Este viața noastră Hristos? Este viața noastră Hristos? Constă viața noastră în mărirea lui Iisus în viețile altora? Și pentru aceea care constă lucrul ăsta, chiar și suferința duce la înaintarea Evangheliei, constă viața noastră în lucrul ăsta. Privim noi suferința aceasta care duce la înaintarea Evangheliei ca pe o bucurie și să nu uităm și acest test al morții. Privim noi moartea ca o bucurie pentru că îl vom vedea pe Hristos față în față.
dar Domnul să fie așa și mă rog ca